Bine v-am regăsit la Semn de Carte. Sunt Bogdan Papacostea, vă propun astăzi un dialog inedit între Papa Francisc și Dominique Volton. Volumul a apărut la editura Publica, la subsidiara Victoria Books. Politică și societate, un dialog inedit se numește volumul și trebuie să spunem este inedit, pentru că avem de-a face aici cu un dialog foarte spumos, efervescent, proaspăt, viu, liber, ceea ce nu te aștept să se întâmple din partea unui reprezentant al bisericii. Episcopii, arhiepiscopii, patriarhii sunt în general scorțoși, distanți, infecți din acest punct de vedere al comunicării și greu de accesat uman. E bine, Papa Francisc are înțelepciunea de a se lansa în discuții libere și posibil scandaloase. Iar cel care îl provoacă, Dominique Volton, este un specialist în provocare, dacă vreți, sau să-i spunem oficial în comunicare. Papa Francisc și-a luat acest nume în 2013, când a devenit papă, după ce a fost cardinal arhiepiscop în Buenos Aires și este primul papă iezuit care provine din America Latină. Așadar, o combinație, să-i spunem, explozivă pentru Biserica Catolică. Papa Francisc se lansează deci în acest dialog liber și deschis și spune multor lucruri pe nume. Spre scandalul, nu știu dacă al credincioșilor catolici neapărat, dar cu siguranță al multor credincioși ortodoxi. Lunga istoria disensiunilor între catolici și ortodoxi, de exemplu, poate să fie la un punct culminant în acest volum al unui reprezentant al curentului, îndrăznesc să spun, aproape liberal-catolic. Dar e prea mult spus așa. E interesantă legătura Papei Francisc cu viața politică și socială. Vine din America de Sud și se știe, acolo problema socială și politică sunt amestecate mai mult decât se întâmplă în Europa. Așa că felul în care pune el problema poate să sune pentru bătrâna și tradiționala Europa destul de revoluționar. Haideți să vă citesc o discuție foarte interesantă, fix pe o temă cât se poate de scandaloasă. Dominique Volton spune: dar primii anarhiști, socialiștii utopici și comuniștii, înainte de stalinism, erau și ei sfinți, subliniat. Acești militanți au săvârșit lucruri de o generozitate extraordinară între 1820 și perioada comunistă. Și chiar și în comunism, mai ales la începuturi, a existat această mare solidaritate, generozitate. O regăsim și în socialismul libertar? E bine, să asociezi sub orice formă socialismul și chiar comunismul cu sfințenia, cu o formă de sfințenie, pare să fie o provocare serioasă adresată unui om al bisericii. Ce răspunde Papa Francisc? Solidaritatea este una dintre dimensiunile sfințeniei. Este caritate în cel mai bun sens al termenului, deoarece caritatea nu înseamnă să iei o monedă și să o întinzi unui cerșetor fără să-l atingi pe mână. Își însoțește cuvintele cu un gest. A evitat un răspuns frontal. Dominique Volton, este posibil în același timp un papă occidental și un papă al mondializării? În plan cultural, antropologic, filozofic, omenesc, problema Bisericii Catolice este că ea are o condiție universală, iar papii sunt oameni din Occident. Dumneavoastră proveniți din America Latină. Poate un papă să fie deopotrivă occidental și universal? Papa răspunde, să analizăm în ce anume constă autoritatea unui papă. Gândiți-vă la un iceberg. Vedem autoritatea papală, dar temelia ei este adevărul Bisericii Universale. Să răsturnăm icebergul. Slujirea papală este dedesubt. De aceea, concepția din Evanghelia lui Iisus despre autoritate este tocmai slujirea. Papa trebuie să servească tuturor. Unul din titlurile pape este Servus Servorum Dei, slujitorul slujitorilor lui Dumnezeu, în traducere. Dominique Volton întreabă mai departe. Această perspectivă nu este cunoscută, nu este înțeleasă. Se observă doar vârful icebergului, nu și imensa masă submersibilă. Și asta pentru că suntem obișnuiți să privim puterea la vârf, ne concentrăm asupra ierarhiei. Iar Papa răspunde, dar lucrurile se mai și schimbă. Faptul că Papa locuiește într-o pensiune sunt mici semne ale schimbării. Dialogul continuă în același mod, foarte alert, de altfel au fost două săptămâni de dialog, fiecare zi cu câte două ore în care Volton l-a provocat pe Papa Francisc, care a răspuns după cum ați văzut și dumneavoastră. Uneori alunecos, alteori frontal, cert este că discuția e una antrenantă care ne lasă să vedem un pic din felul în care gândește la modul intim poate cel mai puternic om din lume, Papa Francisc. De ce este cel mai puternic om din lume?
tocmai v-am citit despre iceberg, despre imensa putere divină pe care se sprijină autoritatea papei. Sunteți sau nu de acord cu aceste propoziții? Probabil că vă veți limpezi poziția când veți citi volumul. Politică și societate, un dialog inedit, Papa Francisc, întâlniri cu Dominic Volton, un volum apărut la editura Publica. Dragii mei, citiți că nu vă face rău. Cele bune pe data viitoare!